Tea, să nu dați doar like-uri sau să ne scrieți în privat și apoi să uitați că v-am arătat animăluțele astea. A venit Aurelian Ștefan, el e băiețelul care este un pic mai agitat, ți-l dau, descurcă-te, domn doctor. Așa. Și Ramona e fetița, nu, Ramona e cu fetița care este foarte calmă și blândă. Amândouă pisicuțele sunt pentru adopție și le găsiți ușor, vă spun eu imediat, unde sunt curățele foc, vivace, nu sunt blege, cum sunt alte mâțe și sunt pregătite de adopție. Acum că v-am captat atenția, hai să vorbim despre niște lucruri foarte serioase. Lumea e împărțită în două, dragii mei, ca la vaccin, cu toxoplasmoza la pisici. Noi când am rămas graviți, că așa se zice la plural, noi când am rămas graviți, nenumărați oameni ne-au spus să aruncăm pisici. Să aruncăm? De gata, scăpați nu, de pisică. Nu dați drumul în curte, nu! Aruncați-o! Dacă se poate în curtea vecinului sau peste stradă. Mă rog, un obicei mai vechi al românilor de a le arunca pe râu. L-a sunat pe Aurelian Ștefan și l-am întrebat. Domn doctor, dacă tot am văzut cu ce vă ocupați, dați-mi două informații. Tai pisica, cum se taie mielul, o alung. Și Aurelian Ștefan a venit cu o explicație foarte simplă. Mi-a zis că dacă pisica nu stă afară, nu se întâlnește cu alte pisici și mai ales nu mănâncă lucruri ne la locul lor, nu avem de ce să ne facem griji, pentru că e un membru al familiei. Lucrul ne la locul lor înseamnă carne crudă, carne de porc, carne de miel, nepreparată termic foarte, foarte bine, mâncată de pisici și mâncată și de noi, da? Poate să producă îmbolnăviri cu acest parazit, care se cheamă Toxoplasma gondii și care este exagerat de mult pus pe seama pisicilor. Okay. De fapt, oamenii se infectează consumând hrană nepreparată termic, în speță carne, da. Da, care provine de la, dau un exemplu, văcuțe din ferme unde pisicile își fac nevoile, da, văcuțele mănâncă, știm foarte bine, orice, adună foarte mult și se îmbolnăvesc de toxoplasmoză văcuțele. Noi mâncăm cine mănâncă hrană nepreparată, crudă, deci ne place crudă, ce să mai. Exact, și de acolo ne infectăm. Deci sursa, 99% din sursa infectărilor cu toxoplasma este alimentară, după care vine igiena din casă cu o pisică care posibil să poarte așa ceva. Dar dacă curățăm litiera și ne spălăm pe mâini, este practic imposibil să luăm toxoplasma de la pisică. La pisică se manifestă cumva? Da. Pisicile care au toxoplasmoză sunt extrem de slabe, fac diaree în continuu, sunt anemice, nu se mișcă, sunt practic foarte, foarte anemiate și foarte bolnave. Și îți dai seama imediat că e ceva în neregulă cu o pisică care are toxoplasma. Aha. Ca să nu mai spun că pisicile elimină doar cam 2 săptămâni, elimină acești ochiști în fecale. În rest, rămân doar purtătoare și nu elimină acest parazit. Deci, practic, vă spuneam, nu ele în casă la noi sunt sursa de toxoplasmoză, principală, ci hrana. Hrana noastră. Bineînțeles, noastră. În acest cerc intervine și pisica, așa cum am învățat la trichineloză. Da, doar pisica. Că porcul nu e atât de vinovat pentru trichineloză. Pentru că sunt și șoricei. La... Pentru că șoricei intervin acolo. Dar unde sunt pisici, nu sunt șoricei, slavă Domnului. La om cum se manifestă această boală? Este super desperiat. În primul rând că la om sunt infecții subclinice. Omul nici nu știe care așa ceva. În general ne testăm de toxoplasma dacă suntem femei și dacă vrem să rămânem gravide. Atunci intervine această, ca să spun așa, frică de toxoplasmă și e bine să o avem. Să ne ducem să ne facem analize, să vedem dacă putem să, Doamne ferește, să transmitem fătului. Femeile pot să provoace, să aibă probleme cu fătul dacă sunt purtătoare de toxoplasmoză. Se vede în analize la om? Categorie. Destul de simplu. Da, bun. Da, da. Și acum să și revenim, se și tratează. Să revenim la golanii noștri. Vă rog să urmăriți pe Aurelian Ștefan și paginile pe care postează. Pe scurt, pot să le mai spun o dată? Veterinărescu. Homeless Animal Hospital pe Instagram, Veterinărescu pe Facebook și bineînțeles profilul meu care public pe Facebook, Ștefan Aurelian. O să mă vedeți acolo postând tot felul de cazuri și necazuri care se întâmplă în jurul nostru. Dar care în majoritate au rezolvare, asta îmi convine. Au rezolvare, da. Dacă ne implicăm, au rezolvare. Dacă nu facem nimic,
Eu am stat 3 ore la spital. La Aurelian nu are spitalul în București. E undeva unde și-a găsit loc și a putut. E lângă București. E ceva wow, se ajunge repede. Dar în 3 ore am văzut 25 de povești de toate felurile, de la căței aduși în pătură, în roabă, până la tot felul de lucruri. Unii dintre ei însă înțeleg că trăiesc foarte bine în țări mai bogate decât ale noastre. Și nu neapărat. În România și unde există iubire de animale și unde vine cineva și se îndrăgostește de un cățeluș, ne dăm peste cap să ajungă la acea familie. Că este în România, că este în Olanda, că este în America, nu văd care e problema. Fac o paranteză și vreau să punctez o poveste aproape de film. Nu știu dacă știți, dar s-a întâmplat în România un cetățean care încerca să salveze un cățel de pe marginea drumului. A fost lovit mortal de o mașină, iar cățelul e acum, bineînțeles, la spital. Este un câine foarte mare, un Rottweiler, care de o lună jumătate, poate două luni, a trecut prin multiple operații și acum merge pentru că era paralizat. Un alt om a reușit să ia Rottweilerul, da, și deci, să-l aducă la reparat. Pe scurt, un accident de mașină, câinile a rămas pe șosea, mașinile au fost luate de acolo, câinile a rămas pe șosea, a venit un cetățean, a vrut să-l salveze, l-a lovit un tir mortal și un al treilea om a venit să salveze cățelul și, bineînțeles, a ajuns la noi cu fractură de coloană, un Rottweiler de 40 de kilograme, iar acum merge. Deci ăsta este... Cine are interes să ne observe paginile și o să vedeți acolo la hidroterapie, la terapie, bineînțeles, masaj și așa mai departe, pentru că dacă ești medic veterinar, asta faci. Da, Aurelian Ștefan își folosește parte din timp și pentru cazuri care nu au niciun fel de posibilitate sau animale ale nimănui. Aceste două pisici, pisica și pisoiul, sunt curios ce vă alegeți. Bomba cu ceas e dinamită, ăsta micu, e dinamită, deci sper să-și găsească o casă unde are pe cine să alerge. Sau fetița care este foarte calmă. Lasă, că își găsește. Avem șoricei pe dedesubt, oricum. Uite-l cât de frumos merge și cum e ca o felină din asta mare. Bun, ce fain ar fi să ia pe amândoi cineva și să se descurce. Ar fi excepțional, pentru că ei astăzi i-am postat cum beau împreună din același bol. Nu se ceartă. Nu se ceartă. Ar fi mișto să îi luați pe amândoi. Vai de cap, super. Zici că suntem într-un tapet. Mulțumim, să ne vedem cu bine, vă rog să căutați pe internet. Sunt atâtea povești care pot, printr-un simplu gest sau switch, să se schimbe pe vecie, încât ați fi impresionați. Dar să aveți timp.